Mihai, primul meci al Unirii Alba Iulia pe cetate, a echipei de seniori, 14-0 în prima fază pe Unirii Timișoara. Cum a fost meciul? Scorul cred că spune tot. Noi am început un nou proiect, am înființat o nouă echipă, vom pune bazele unui centru de copii juniori mai puternic, care să alimenteze echipa de seniori. Dacă ați observat, nu putem spune echipa de seniori, că sunt foarte mulți juniori sub 19 ani, care au evoluat azi. Mai avem nevoie de câțiva jucători cu experiență, sperăm să rezolvăm pe Claudiu Oara, să rezolve probleme cu Cugiru, să revină accidentații Schiau, să putem cleștima și pe Iancu, pe Iancu și pe Culda. Și mai suntem în discuții cu 2-3 jucători cu experiență să vină, să ne ajute să creștem copiii ăștia, pentru că sunt talentați și au nevoie de susținerea în teren, de susținerea unor jucători cu experiență. Promovarea din Liga 5 în Liga 4 este un obiectiv pe care ți l-ai propus? Sau cei din familia Unii? Bineînțeles că ne dorim promovarea. Nu este locul Unii Liga 5. Dar vom trata orice adversar care l-avem cu respect, îi vom respecta și să sperăm că vom face jocuri bune și să atragem poate cel mai important și cel mai bun lucru pentru copii ar fi să aducem suporterii la stadion. Știu că îmi povesti și ai chiar o strategie în acest sens, să ne spui despre ce este vorba. Poate ar fi bine mai târziu să începem treptat, să le punem totul la punct, mă refer din punct de vedere juridic, financiar, să avem speranțe să va implica și primăria și Consiliul Județean în această nouă echipă, pentru că este echipa faniona orașului și a județului. Și mai departe, v-am zis, prioritatea numărul 1 este să aducem suporterii la stadion. Astăzi au fost cam 200, cred că. Nu să vă spun, faptul că n-am de concedii, nici nu s-a știut exact. Exact. Vom avea o strategie bine pusă la punct de mine și de colaboratori, în care să încercăm să aducem iară suporterul unilist să vină pe stadionul Unitate. Mihai, în afară de felicitări și baftă în continuare, n-am ce să-ți curez. Mulțumesc!